Bună seara, adică pentru Sony ajuns sim live, në, në alumtăm njëhem cu tehnologia, ma udea din dipadi și mi hârsesc cu multul că tora seara him cu, cum să zic, Nesti? Nesti. Nesti. Vrasera a Nesti, ma astumsona nu lăsară Papo Nielța să băga Nesti și băgară Nesti. A, Nesti, vreo altă turlie njëhem. Mi hârsesc cu multul că him iara live, ca cum him ca fi stămână, tu în moabete armânească. Și tora seara ne-am arbinuși sau Italiei și tora seara? No, mini estu arbenishi. Tora seara și tu arbinuși. Va să zbrâm și va să savdă oaspeții că ți a întrebai dacă ești tu Italii, că tine bănași mulți ani acolo. Și prota, voi zic că noi him live, ca fi om mas vas da, vas bagă vă întrebare, noi putem pot să bagă întrebarea. Ok, fără probleme. Și ca totna, sau totna, noi întrebăm oaspele ți le avem, diu este soia lui, diu să amintară păpânii, de acuri sunt tu. Ok, noi, ca păpănie și stri păpănie, era tot în tu gărții. Nu știi si dății gărții, ma grecii, nu știi. Gărții. Era tu gărții tot în tu muntele de Pint și făcea iara și riu, făcea cum fuzea astumsana cu copiii de oi, o făcea arbenișii și tu gărții. Locul tu fund dip locul eu avea alaptă Papo Niel ti fățeri casa, știi stăteria astumsana, era tu igumenița, tu hora carbonar, dit gumenița. Acolo am cumpărat locul, acolo a curci și casa și cu polumul ți-a curci, cu polumul de da ora de cosmos ți-a curci. Nu avea mult păștări, nu avea mult mâncare, astumsana tu gărsie, că era mult catch. Și vineră tu ar veni și ța stațiani și am imagine cu copia, cu tutti geli. Și apoi tu în 1946 vrea situra înapoi, apoi eu avea locul, eu avea cusurine, eu avea tifățeri și casa. Gine m-a astumsana comunismul, chisi tutti border, tutti cu fili. Li chisi cu fili și ni zesi no, tora voi ustateța oții, uzvilom nilor oili, ne lăsară golă mulerele, papu și cu cilimania lucrarea cu mulerele pentru 61 Tu 61 ni dusără, dit eram curceau, Bobostița. Dit Bobostița, ni dusără durăs, alții durăs, ni dusără, ți-as făceam tutti copiii, că izbăloc alții nu avea copii de oi, avea golă veți și georahtari și nu avea copii de oi. Și noi eram rămeni, știam de oi, știam de tutti geli, de copii și în fapt te ațeluc, băi, de fețe Dumnezeu te ațeluc astunzăra. Tora făcea multe geuri, și în viaței fac adaptare mare. Și ni dusără dit Curceau, dit Bobostița. Eu, Papo Niel, aveam cumpărat casa acolo, una casă cu trecate. Era una casă de un emigrant, era emigrant tu America și avea fapt una casă mare. Dar apoi nu vrea să situra mai el și un cumpărat Papo. Un cumpărat și când vine mai alții, fețăm stanile, tu ar veni și să zic stani, fețără. Așa știu, îl ziceam, ești noi. Stani, jeni de la Turcie, jeni ca zbor. Și fețără vrăzați, dau sprăzați de stani, de turești, și tu fund, când tu feția ți avea zesă de comunismul, că stum să n-au sufăția eu, o să ne capse, nu aveai dărbani. Și vrața situra ninga, acolo eu avea casa, tu Bobostiță. Ginima era zesă ți Papo Niel, nu fățea fără casă, că și asta nu ne-a lăsat să ne ziam înapoi Curceau Bobostiță.
Și ni dedră una casă a alții și a rămas în alții. Dit bind, dit gumeniță, vin în curceau, saranda, curceau, dit curceau dur și tora și malță. Tora și malță. Papu avea zații și limai, șapte ficiori și trei feti, masa curcesti cu surini și învârțințat 60, stăța, mai ginin să o stăm alții. Ce vreau să te întreb, paplu tău era de la Belo. Maia? Papul el era Țico. Zico? Țico. Aha, așa. Era Țico. Ginima, tu una hora de Janina, vă știți că este că e ca permit, ma este realitatea, este realitate. Tu una hora, eu era tot Țicania, era disa de hora era cu turci, și disa de hora era cu rămeni. Alanti parangomili nu li știu că eram mic și nu li țin minte când papul muri într-o oră. Ma dada mi zicea. Dau fete de a noastră, de a țicania, nesără la fontană să ia apă și le-a răciră dalile Turcia. Fetele nu venea acasă, da, Iusen, și tu fund o oră de hăbare că era răcită de doi turci și vrea să-ți li loți, să-ți li făceam muieri, să răi și șaidița, oții, să-ți li făceam cruși. Ginima, rămen, eu de din cap, nesără, i vătămară, i bătură tuți, i vătămară, arsără disa de horă, si alenară tu una ziană, dapoi dedră, dau sute de fișeți, bam, dau sute, că era dau sute de case. Și de ața me iau din ziană, dapoi fuziră de ația, că turcul vrea să-ți le căța. Și născheanți, când zură de acord, să se lăxească parangoma. Și noi, de țico, u fețăm bello. Răzătina noastră este țico. Dada este de Todani. Todani. Avem Todani. De Todani. Și dada este de Todani. Avea doi frați și trei sureri. Surerli sunt... Una era gumeniță, paramifia. Gumenița era surată. Era mărtată, cum se zice? Era mărtată. Că ficiorul si sor. Era mărtată gumeniță. Una era oții aproape dit curceau. Hrista lopii și alantă iropii. Și acestea sunt părinții de la tatea tău și de la mama ta, de la dadă ta? De la mama mea este Mușa. Și ei are una răzătină, ei sunt torani. Ei sunt tore. Ginima stumțăna acum le alăxia parangomili, nu le alăxiră de ața vătămară, ți fețăm noi stumțăna. Le alăxiră de alti geuri. Și ei totul de acolo, de afară, de gărție, de gomința, de cărbunare, de alt loc. Era, cum zicea stumțăna minitora, tati era creștinioț. Era papul Aniel de la mamă, era Iorgi Mușa. Iorgi era creștinioț, acum colonias. Dada, Maia, muier sau Maia, era dit Mediania, dit Micidei. Avzei, am șat. Dit Micidei. Și apoi era Torania, una muier avea stridată de al Papuaniel, avea numai Mușa, școala Mușa, pasica Mușa și a rămas Mușa după. De pânșat. Și tine, eu am vițai că tine te amintași Dures. Mine s-a mâncat Dures, unul nie 71. Și uite, tora vreau să te întreb și ne risește mult cum zbrăzi să tine știi că tora oamenii mai tineri nu mai zbrăzi cu atât tine rămâneaște. Și eu vreau să te întreb, eu te amintași cu care am vițat și armâneaște? Cum am vițat și armâneaște? Noi români avem un zbor mult nușat. Noi nu zicem limba liati, zicem limba lidade.
Mama era la lucru și toată ziua noi stăteam cu dada acasă. Cu Dada. Dada Aia este știa vreau să te întreb, cu ei invitați. limba li dati zicem, nu zicem limba li ati. Aduchi. Mini ajuns fără tu clasă ti prota, tu clasă par, astumțăna, când intrai tu școală, intrai un an mamaninti că eram amântat a oții, ma nu știam armănești. Vă zbor cu Cilimania, cu soția oții, ma nu știam armănești. Și aia era lampa întrebării, cum crescuși cu armâni, cu arbinești, cum crescuși? A otul core, când vinem noi, aveam nevoie de alți oameni, de alți picurari. Și aici îl știi tu, ali ceverii, zesăra l'ale Aniel, l'ale Mica, zesăra ți vrem, tora si zdăchise lucruri, vrem alți rămâni să zina oții. Și l'ali dusi nu Iorocas, dusi Curciau și lo cu Parangoma Capurani, lo cu Parangoma Marco, lo cu Parangoma Gerzo, lo cu Parangoma Caleș, Tore. Ni fecem vreo 60 de casi, tută hora era 90-95 de casi. Și noi eram 60 de case gol rămâni. Când eram una isola mică, tu n-am să de mare, mai eram tu loc. Toraz le zicem la oameni că eram și mine duresc la niscânță soț rămâni acolo și este mult umșat. Mult umșat. Duras este mini am lucrat, este altă tărbare mai apoi. Ma Europa m-a zis că am văzut tută, ma Dursa e mult mușat. Așa zic și mine, eram, așa este. Nu arăt. Nu, e mult mușat. Mine am lăsat Italia, în fapt, n-au experiențe de ani, cu 30 de ani cu emigrațion și o lăsai că am lucrat în el, o lăsai că alții zbănează bună. Și asta vreau să te întreb, când erai mic, bănași găsești uchii, bănași cu mulți cilimeni armâni, nu până simți la sculii, tot acolo era ca o insulă de armâneani. Așa. Și erați, asta vreau să te întreb că noi este care, pâpânia mei, sunt amintați linga Cocea, Macedonia din Nord, a mei, din partea mamei acolo. Și vreau să te întreb, noi ne dea mult cum ne ținum noi a este care vine mama în România, ne ținum mult la nunți, la adeți, la pătăgiuni. Voi când erați miți, ne deați la să adrau nunți armânești, să scânta armânești, când erați voi miți? Si spune perul ora că noi a otu orbini și eram vreo 40-50 de nepoți și nepoti și toți dedără și lor golă de rămâni. Nu o lăximena. Și adetele când era un'ora. Li făceam acele tendele în afară când făcea nuntă, venea una săptămână mamaninti, năpo, cu surini, lălei, păpei, cai nu era una festă mare. Bine, era mic și de astumță n-am acurșită să scânt. De astumță n-am acurșită că nu are casă de rămân să nu cânt. Li făceam tutte, li făceam golă că nu făceam pătăgiuni, nu făceam cărciuni, nu făceam... Dacă era tu comunismul. Avea scos biserica, nu ti-a lăsat. Cu tuta ța, dada oli roșii li făcea totul. Pina scumtă, mă li făcea totul. Papul mic într-oră, dada până mai mult, dar ța mi crescut dada mai mult. Nica o întrebare de atunci. Cântați mașa și dit gură, ei aveau armâni și instrumente. Adică știți, zic, acordeon, chitară, clarină, ceva. Si cânta cu polifonică. Maș polifonic. Unul ți o lua, l'altro o ținea, iso tuți de înapoi. Prota dip si fecero un strument era mini, că mi duc școala de muzică și am învățat fisarmonica, am învățat chitara. Eram prototip. Asta vreau să te întreb, Tora. Tine la sculii torbinușii până la câți ani adrași? Adică adrași mași torbinușii, sculia? Până spuți, că le zicem a oamenilor că tine tu nu am zici Italiei, ma până atunci îți ții sculia adrași arbinușii.
mini feci școala ți era obligo, era 8 clase, obligo, și era și altipatur, obligo, ma era obligo gol tu sculie di agricultură. Mini când feci 8 clase, era di pateni, și aveam învățat fisarmonica cu dascălița mea, fisarmonica. Și all'antipaturei, după 8, li feci la școle artistiche, Durăs. Dormiam Durăs, nu ne ziam și veneam că vreau să făceam studii după pranț, tu vegle, tu instrument. Și când nești la școală de muzică, ți feci prova, văzură, ți aveam urechi, aveam ritmi, aveam tutti. Și nu mi dedră fisarmonica, mi dedră trombon slide. Di anul de ora eram tu orchestra sinfonică de Durăs, eram trombonul a tret. De anul de 3, apoi tărcui a dau și de anul de 4 a rămas la dau, că cel de proto era profesor. Am învățat și trombon și chitară, dar apoi și am învățat și, cum îi zicem, tu România îi zicem acordeon, acel care avea și, nu? Ma voi o veți cu cumbii, noi avem ca tastiera a piano. Voi ziceți harmonică, noi zicem fisarmonică. Prota am învățat fisarmonica când eram mic. Ți făceam și numtele ancora. Cu un alt bărbat, era Tanas Tore, el avea clarineta. Aveam un ficior, Loni Capurani, di Capurneie, Capurani, ți dătea bateria. Și 3 făceam toate numțile români. Ce mișat. Și cântați multe cântițe armânesă? Știați multe? Ațelii ne aveam dreptate. Ma zățem dreptata. Ațelii ți era polifonică, nu li cântam tot cu orchestră. Vreau să făceai un adaptimi, ginima, noi nu eram ninga gati astumsăna. Și când venea casetele de oameni, ți aveam tu gărții, ni părtăcură maitofonul, părtăcură casetele. Atunci învățăm ritmul, învățăm scânticând cum cânta tu gărții și li cântăm și noi după. Și tora să ajungem la... Smicărzești, feci un an Academia de Belle Arti a Tirana, un an. Dapoi asist de chise și fuzitul Italie până audițiunile. Asta era întrebarea, câte fuziși? Că se fuzim, era nică mult Albania pe noi. Era nică, da. Aveam mult. Vrei mai multe, să înveți mai mult. Aveam mult din mușate. Noi, când eram auții, aveam mult aproape Italia și o vedeam tot prin ascunt, o vedeam tot în televizorul, vedeam filme, vedeam emisiuni, vedeam cantisli, vedeam sportul, vedeam tutti geli și noi era un idee, vreau să vedeam cu toată minte. Vreau să vedeam cu toate mundăsile ce aveam. Și mine când eram în școală dură, anul de 3 și anul de 4, mi învăța italiștia cu un dascul. O pulteam și învățam. Și ați învățarea italiștii. Și am rămânam, ați armănești, ați unzești cu italiștii. Și am ați învățai cu profesorul. Nu pot stăteam alții. Aveam nevoie. Te întreb de Italie, la sculia este de muzică, aveai altul rumen, mai erai tine gol? Vezi, tora este un alt idee. Să zic și un idee mult mușată. Mine eram pas părinți de ești tu clasă și eram mază disa pe disa ficior și feti. De ficiorii nu știam, eram scând de feti mult mușate. Și eram pateni, eram soț buni, cu tot de minte soț buni. Mai eram mușati, îți vedea că nu era mușati, nu era ca tutti alante, ți vedeam pit cheiuri, ok. Ziua fundul ale școlii, după 4 renți, ți fecem ața seara, ți ne adunăm toți, fecem seara de ballo, de cântare, de tu restaurant. Aici de 6 fetele, obie faptă cu zboară, că mine o ziceam, tot la mine este rămân. Este rămân, ție este rămân. Că este parangoma, ok, este curceau, mai este rămân. Este a român, cum îi zicea ei astumțăna. O să cioban.
Și ața seara mi luam tu danții, 1, 2, 3, 4, 5, 6, mi-a cum e lucru. Îmburi, dansa de prota, fiata de prota, îndesi nesti vezi că și mine să rămână. Îmburi, 2 ora, 3, zici că, ce problemi aveți, ți nu iuzeasă de ziua de prota când vizești mine ție să rămân? Că ți iuzeasă de ziua fundul. Gini mă stumsă, aței ți eram pe zari, avea multă, cum îi zic grec, avea riscule, avea multă zori ți-a susțățea și mă rămâni. Că era sistemul, ți avea agudită. Și a lăsară limba, a lăsară citogei, a lăsară tutti. Golă că ușteam casa ți era rămâni. Pe penia lor și dadelia lor, ugra. Gini mai nu ugra. Mine sti zec, eu veniți durus, veniți la vârfușor ortodox sau durus? Tine? Ti zeci ți rămân? Ma s-o avea tărbată tu cu a comunismul. Uzățeai doți ești rămân, uști zățea no. Tora, esi, mai mult de 60% de durus și să rămâni. Tora uzec, că și tu libertate. Atunci era frică nici. Atunci nu avea frică, uzățea. Și ne torăm la tărbare. Golă mine eram rămân declarit. Alanț era rămân. Acel ți dâsi, Alanț ascultă. Era născut. Este amărtima. Tu Manclova te întreb eu ceva, Tora, că știi că Tora Torbinușii are să dară recensământul, cum îi zici? Acel când uini cratul la tine și te întreabă. Vinerea acasă în ea și o fețul noi, Și avea acolo te întrebăm, ca și la etnie, ți rumen sau nu? Avea etnia a român. A român și te tripuși. Da, am vițai viduia scânti comentarii preoații pe Facebook, pe htari, că prin scânță nu e întrebară. Tora nu știu mai țibă de alihia e nu. Ania mi întrebară și uscărai. Și o văzui. Mi sculai în prost și o văzui. Mutriși. O văzui și era călcată, că eu vreau să era călcată. Este gine. Știi că este mult important tu sibă ca nu mir mulți rămeni, că altă turlii va zică țihiți sunt doi. Știm că censurile de protație ar faptă li feță cum vrute ei și șară 70%, dar nu sunt 70%. De cunigei, cât biserică vechi sunt și cât biserică nou sunt fapte, nu sunt fapte multe nou, sunt fapte acele biserici la locul ali biserică eu era spartă. Și aici e în faptă jamii mai mult, mații nu au retorcut în numărul de jamiili, nu au retorcut în numărul de biserică. Vreau să zic că noi eram mai mulți și mai mulți. O să te partem, eram mai mulți. Și atunci când duhi mai mulți, ai putere mai mari. Când duhi țin ca număr acolo... Așa e. V-ați mai zbrânt tu bitisit în ea, dar tot vreau să te întreb cu apofasea. Ți-a dragi tu Italia, am vițai că dragi multe, am vițai și altă, luași de și pe altă cali, nu? Și dus, n-au spre inghiți de ani, nu? Și dus Italia. Una bană de om. Una bană de om, cu toată minte. Noi sunt brindisi, cum zici, știam italiștia, și feci traductor acolo, cum zic, traductor tu Italie, și tu fund când fețără sistemarea Samaria tuturor, a noi ni luau un pref și ne dusi tu parochia lui, tu pe locul lui. Zic ca noi că eram patru rămâni și doi de arbinișii, ți știa italiștia, tu ți știa italiștia, ți era interprete. Și ne duseră și acurcim direct Luc. Ne dădără casă, ne dădără Luc și acurcim direct. Prota am faptă tu gelaterie, camerier. Dapoi a feci camerier tu restaurant 6 ani și tu aici 6 ani învățai pizza. Dapoi a neș la Cusorino Nielți era, mine eram tu de jos de Italie, tu sud de Italie, Lecce. Și Cusorino Niel Nicu era tu nord, era anziană. Și după 7 ani
Zăsăm că și doi iștu Italie, ți stătem departe, hai să ne adunăm. Și nești mini acolo lui, acolo el. Acolo curci feci 3 în metal mecanico, nu zași, prota când nești, lucrai cu trombonul, cu trombonul, eram cu bandă, făceam nunți, făceam eveniment, făceam ti Crăciun, ti cati duminică, tu biserică, făceam orchestră, ma nu era de acel lux, te dădea mult parei, nu te dădea mult. Și o lăsai, nu aveam ce să faci. Când ești tu xenitii, ți-o să faci, să vezi, eu este lucru, eu este lecu, eu este parai. Și după 3 ani, intrai, te șesi acolo, tu Friuli, Veneția Giulia, Udine, Pordenone, te șesi, tu un loc, eu să fac 90, ți simți tu 100, să fac inili de toată bota, fac încrocime, fac innesto a inilul. Și fetiața neagră acolo făcea. Acolo făceam. Și indițeni lucrai cu lucru, că știam că cantina aveam faptă alții, cu lucra tatăl, Babianiel, George Bello, și învățai de agronomie, învățai de enologie, învățai de sommelier. Țarisia este. Țarisia când nu am învățat, nu? Țarisia mată. Tu 77 li, babi Aniela, tati Aniela, feții inu de prota. Feții cu unul damigiană de ținții chili, de ținții litri. Dapoi alantan zații, ți și așa feția mult de astunțăra. Dapoi când vine democrația, să ne adunăm cu babii, ți-o sfățem, haideți să facem cantine, când mine eram acolo. Și dapoi, ți-a fuzi, ți-a luat toată experiența du nord, să luăm toată experiența că acolo era baza mare de gine. Și așa, tora mi turai. Da, am vițai că te turnași de 3 ani, tora și lucrezi, tine duci mai largu, ți-a dreptatea tău, nu? Mine este prota doar bine și ți este brezul de ora. Brezul de ora, că o lăsea tatea în el și lui mine. Alanț ora curcită tora, mine noi și aceiții ți avem dau generații. Dau generații. Și așa, aici este. Și tora ajunsim tora zicem a oamenilor că tine tora ai un business pe care îl luași de la fendea tău, de la tatea tău și adrați multul va ne zis tine cât inu adrați și tu soni va le zicem a oamenilor ți-a ne arisi multul, ți nu mă li băgați la in. Aveți multe aici, găsim mai multe hectare de in și adrați țituri de in adrați. Cum l-adrați voi? Aveți fabrica voastră acolo? Cum o aveți? Noi avem tora, avem 7 hectare de in. Disa li avem a noștri, disa li avem cu rent, cu cerai. Și le facem tutti tu cantinele noastre. Tutte. Avem cum se zice, avem de la semnari până la gotă, le facem noi. Voi seminați la toaini, le luați și le adrați voi. Da. Fac fermentimia, le bag cu cerci, le bag eticheta în ea, disa de nume le-am băgat românești, alanti disa, să aflăm vă e bună, ți snigină tu. Și poți să facă gelul ruti. Nia risiră, zi da un nume, papu, nu? La un băgați papu? Numai? O am alții, ia dă să vedem. Mai mea, mutrea. Țimșat. Să ne petreți un cadru, dar apoi acum multis, le băgăm a pe link-ul, eu adrăm o abetea, că vrem să vedă duneaua, tuti cu nesle este, da? Să adrăm, să băgăm caduri. Ok, fără probleme. Aici este Didalișina Paponel. Acel Didalișina Papla tău. Aici este Papu Vasil. Și ție nu este? Aici, noi avem
noi avem una varietate albă, ți este dit Arvinișii, dit central, iușim noi alții de Durăs, ți se cheamă Șeș Ibar. Apoi avem Merlot, Cabernet Sauvignon, Carmener, ți avem golă noi tu Arvinișii, Carmener, este una varietate ți luată Imperiul Roman, u lo Durăs și u dusi tu Bordeaux. Dit Bordeaux, mini după dau unie de eni tu rai la locul de origine. Și aici te spună. Mult ușată ca New Zealand, mine nu știa, mă New Zealand aței tehnică italian, că New Zealand ea este, că aici este cu prearde și ori scărată Columela. Columela ți este istoric și agronom, acel ți are faptă tu și rolul relomii contracta de agricultură unui hectare. Carmener avem Turiga Național, am luat și Turiga Național, este una varietate dit Portugalii. Este varietate si faci Porto, Inul Porto. Inul de Porto. Inul de Porto. Gol că mine nu fac dulci, o fac in normal. In normal. Și după am dus și 3 varietate alții, si sunt incrociati, cum zic, incrociati cu tu leluce, tu pialm, sunt incrociati tu pialm, inia ața agra, ți nu vrea spărcatie, ți nu vrea formații, și merlotul ți este normal, cabernetul ți este normal. Și aici se cheamă rezistente. Și tu limba dit vrește, dit inu, se cheamă piwi. Piwi. Okay. Aici nu are nevoie de dădere cu farmaci și ceva, că se oar tu gen, or dau componenti tu gen, si face protegere dit peronospera și oidio. Noi zicem vrugu și hiri. Cimșat, aveam una întrebare de la Florentina Costea, n-a întrebat ce simință bați tu in? Bați vără simință, ceva? Mas bați vără simință, ceva tu in? Luadar altă târlie. Nu. Lucrăm, aici al papu este 33% este Cabernet Sauvignon, 33% este Carmener și 33% este Merlot. Are trecut tu lem ars, mult ars. Aici vreau să te întreb, cum s-a dat lemnul? Cum l-a dat? Ei au uli, nu? Luăm uli și apoi este machina Samara, eu li bați nunt, eu li agudești și găruțile fug dit rapun de auă. Fug găruțile, rapunul ți are clorofila, esi în afară, găruțile cad de jos și se zdurmună, tu dau lichi cu goma alimentare. Tu este lichi de goma. Goma nu este gom chimică, este gom alimentare, gom bio. Goma bio. Dapoi li lăsăm, că mine am produs tu unic tu Albania, ți am un fermentator certificat, ti fățerii yin ferm, nu dulci. Acel se cheamă metodul Ganimede, fermentatore metodul Ganimede. Este mult particular și tu ar veni și golă mine o am, acel am dus de Italie, le băgăm au anunt și facem 5-6 zile de fermentime. Dapoi o tărțem dit fermentime tu presă, eu găruțele fermentate fug tu una parte și inul cade de jos. Dapoi inul luăm cu pompă, rucăm tu tanche de celicinoxi, de inox, și un'ora pentru ianar, cati mes, un'ora tu mes, o tărțem de una fucie alantă, să scotem ți rămâne tu fund, ți este de arucare, ți faci filtrime naturale. Dapoi așteptăm să zină viara, și dapoi când e viara, când e cald, când e călduri, atunci să nu băgăm tu șișe. Vrea să facă un an.
vrea să facă mază un an. Când ești tu inie, când crapă franța, astum să na jinu e gati tu cantina. Aici este ca idee. Înșat. Uite, tora vreau să te întreb eu, stămâna țiticu, bitisita de stămână, eram cu armâna mea, un parei de fotbal la cu armâni, jucăm un meci de fotbal amical tu Republica Moldova, avdăși din Moldova. Okay. Și acolo, că merg cum sui disi, eram la una cramă de mare, adică găsi una din naima mări, Milești Niț, una cramă, și aveau nii de cuneți și dățeau, asta vreau să te întreb pe tine, ei le țineau sub loc. Aveau acolo săpat dinainte de niște de calcar și țineau cuneți, le dățeau că aveau cuneți și de 30 de ani. Că dăteau cu cât crește mai mult tu ani, cu atât le vindu mai mult, mai scumpi. Tine le țin mai mult sau cum este? Sau ei, cum este? Până tora, mine tora și voi să fac una cantină ninga mamare și nu am locul exact tițeneri timulței. Nu am locul că vrea temperatură, vrea... De aceea e să le țineau, aveau loc. Ma mine e zine că înapoi le vind. Ma le vânduși și mă reg, și ok. Asta e vreau să întreb, tora, eu vindeți. Scumpa. Le țimșat. Tipul le Cărsescu după țibiti sim, să ne dar cadruri să ne petresc pe WhatsApp cu ele și să le bag eu pe tot la noi, eu zbrâm. Aici se perie alimuierii, Ania, Athina, și prosupul este alifeti, Sofia. Țimșat. Scumpa. Și belul în Trată și de înapoi ți este rămânește. Și aici este... băgați din înapoi rămânește acolo? No, om scherată-ți, aici nume jini dit limba ța veche armenește, ți scumpără că scumpa ňati, muiera, ti fiata, ti ata, ti tuti. Șcadurul este să îl dai pe Cărsescu, șcadurul de înapoi și este de dinainte. A oți sunt ținții varietate, de ținții diferent ani. Țimșat. Și talante de-apoi este aici. Domne. Belo. Aici este inu cama bun și cama scump tu organiși. Aici mini u vind 80 de euro alții în casă. 80 de euro? Yeah. Gine ca părat. Și logo am băgat capul de bărbeții. Cap de birbec tot al vizui. Țimșat este. O să ia. Ia să-ți vede imagine. Acolo îți vede mult imagine. E. Și vind, adică zic că nu vind numai ștoarbinușii, nu? Vind tu mai multe. Ștoarbinușii și am făcut și export tu Italie și tu Svițer. Elveție. Tora mă grim ti Anglii și ti America. Țimșat. Câte cuneți adarea și pian? 30 dau de nie. În tron. 30 dau. Anche găsi. Mult țimșat. Ne zice de neavra de fata ta și din vesta ta. Cum cunoscuși în vesta? Eu cunoscuși în Italie sau ștoarbinușii? Noi România nu știm. Voi mine vrea Dumnezeu să nu știm a fundul, că noi obiam tu senti lor tu ti tațați așa de navrații, că se nu e zesă rămâninti ți era rămâni. Aceli fetili la sculi. Nu că s-a pișmani, ma no, cu viasta ne văzum curșaut unul nu. Acolo ne văzum, ne arăsim, ne căftăm, ne arăsim și tu n-auzi optului și surați, mărtați și ne sunt direct și vine și etul Italia, cu eram mine de 7 ani. După un an sfeții Sofia, fiata, și după 5 ani sfeții William, ficiorul.
Și aici că zic că fata este la farmacie, la medicină, nu? Iată, Student. este la medicină, la Universitatea di Parma, dega di farmacie, il anul de trei și este mult, este excelentă. Nu că e fiata mea, mai este excelentă. Este mult bine. Și făciorul mă face anul a fundul, și este în Burești, și a diploma de odontotecnico, de dinți, tehnic de dinți, să fac dinți. De dință. Și aici că și că joacă și fotbal. Și a joacă fotbal este cu Udinese Calcio, cu Italia, și are faptă și 3 adunări cu naționale de arbonici. Și ți joacă, ți post joacă. Pe teren, nu joacă. El, italianii zic terzino, cel ce are tută marzana din stânga. Tută marzana în stânga. Este pe linia de fund sau la Messi? No, di Marzana, nu di Messi. Noi tot marginea pe stânga, pe stânga. Este din stânga mai mult. Ma el mai mult o dat topul cu una dreapta, ma și cu una stânga, ma ora se este mai mult se giocă din stânga, că fații când a dat topul și ora din unchi și apoi fații cu una dreapta si vracevi. No, ma este genius. Vedem ce spune. Mai avem doar una întrebare. Zice, care e mai mare procentul de alcool ți luai tu un in de-a tău? Cum? Care este mai mare procent de alcool? Știi că inul poate să aibă alcool mai mult, mai puțin. Ok. Este domne. Are mult alcool. Este paspărzații jumătate. Estan, domne, ți useasă după 2 ani tu celci, tu șișă, este de ți spărzații. Este mai potent. Acum și la 3 spărzații jumătate, 3 spărzații pentru paspărzații jumătate. Are și alte inuri cu alcool mai mare, mai mult? Nu. A orbeni și? Și tu dunia. No, are, ma autor cu 6 spărzația, dar poi este porto, este gin licoros. Nu este nu vrea să sutracă. Nu vrea să sutracă ți spărzația, că dapoi a sfații când abie recii laie, când abie recii cu Da, tine a dar mașin, i a dar și altă turli, coniac, e altul ceva. Fac puțin coniac din născanți ospiți, născanți coniac, fac și puțin recii și ața de ospiți. Nu mi iau mult cu recii, că nu am cero, nu vreau să stai de înapoi mult lucruri. E altă moabete, e alt lucru. E alt lucru, vreau să ai un capanon exact de ață lucru, să ai un bolitor, un fermentator mai mare, vreau să faci toate iara, așa, nu îi stau tot înapoi. Cu ainuși facem mult. La ini, macatunan zicem că da ploaie mai mult, tunan este soare mai mult. Poate să auli a horia, i sunt uidia. Noi ci facem yin, că yin ți fac mine yin artizanal, nu e yin industrial. Că noi ci facem cu mâna, că avem zeni. Alanț fac tu mănuri industriale și mine am un idee, mine nu am cupură ua. Om ca metodă de lucru, nu voi să am cupură ua. Nu voi să am cupură ua, că mine nu știu ți ar agarate ua. Acel ți faci aua ti venderi, acel vrea multă sasi, multă kilograme. Mine nu voi mult kilograme, mine de aulea nele ia un kil, maximum un kil de aua. Că mine voi calitate, nu poate să vinzi. Mine scumpa o vind 15 de euro. Papu o vind 35, domnă o vind 80, cu ți aua presufați. Presufați cu aua, cu yin se fac puțin aua. 800 de grame, un kil, nu mai mult. Are oameni acolo torbinușii care aspargă inul, care l-o dar bagă chirături tu el, nu știu, care nu l-a dar natural, așa? Alții. Are alte cantine, ți fac tu metode industriale, ma a să facă, nu are probleme.
Are oamenii nu ar trebui să țin și 80 de euro. Aceea lanț zbia ața si yini cu dau 3, 4, 5 euro maximum. Așa. Tora, mai vreau să te întreb așa de bana ta. Ce ți-a resit tu Italia cât fuși? Ți cât să bă și ce ți-a resit la ei, tu Italia? Ce ți-a resit și ce nu ți-a resit? Tu Italia este un loc mult nușat. Tot Italia ți-am văzută, tot Italia este mult nușată. Este mult nușată. Așteptarea ține fețără prota când ne suntem noi era una geiție, noi nu păstiseam să sara așa, ne așteptare bun, ne așteptare gini, ne văscură, ne aflară, ne dedră lucru și apoi era lucrul nostru. Si usnăzeam de ninte cu bana, si vrea sfățeai, si nu vrea sfățeai. Ma Italia era mult nușată, prota. Ța-ți mi-a răsi era că cu un oră ti băga cu documentele, ti băga în regulă cu documentele, ți tine să ai și un pension, 3 ani și tine ai pensionul. Nu era ca aici, că lant cu soria ei, țineseră tu gărții și lucra cum lucra mărația, cu toată minte mărația. Crima. Și azi nu are pension, nu are plătită nici ceva. Este mult, unice mult. Care va zic că fu un crap care avea îngătan de oamenii care lucrau. Nu și adrau și căi de ei. Mași lucrează, nu le da și alte lucruri. Exact. Și măcara era mult bună, biera era mult bună. Când eram misurat, șvetile era bună. Nu n-am zăcană. Să-ți și cai. Și cai. Și mai vreau să te întreb tora de arbinușii. Cum vezi tine arbinușia tora și cum vezi când erai tine ninti sfuți? Nu criscu, oamenii educați. Cum vezi? Tora știi, arbinușii tora saluntă să intră tu Uniunea Europeană. Cum poate să intră, nu poate să intră? Să zic, astumsăna noi nu știam, era învățat așa și tora când stătem să mintuim acele cum eram, cum adărăm, cum este tora, este ca noaptea cu ziua. Zățem, ați mini aducesc. Noaptea cu ziua. Astumsăna era era una gei bună, ți oamenii era toți una sapi. Nu avea unții avea mai mult, alanții avea mai puțin. Era și aței mai geurniți și avea multă vrare. Vrare cu cusurini, cu prot cusurini, și cu soții avea multă vrare. Azi nu este așa. Vine capitalismul, vine fuziră toți, născeam seturare, ma să lăsăm aici, ți sunt dinut, alantele minu veți, ți asparsi, tu ar veni și să asparsi teritoriul mult. Că după un auzițiunele, fețără casă și sculară casă, eu ți do. Este vreau să te întreb, când eram doar binușii, ni se păru, cafe cu mată de loc, este un șantier, una casă, peste tot. Și, așa este. Și multi gei ți era scherati, reguli ți era scherati, cum se zice, rules, cum se zice. Rules. Al seara, fuziră, oamenii sfețără, eu aflam pe loc de loc, băgau în casă, stora mă ținzeți tu suti, nu se nici îmburiti în scante de ațeli. Pe casa, la supiti, să fuscă, așa vine bana. Ma ca pe loc este mult bun, mine ved tora cu business-ul și noi nu avem multi penghese, multi geuri discoli cu penghesul. Și sistemul fiscal, ali faturile, li facem tutti online și nu vedem carte cu mână. Este mult de ninti. Și de ninti de Italia este cu aceste gei. Și ninti de România. Au anica net și scrii.
Și mine tu telefon, le-am tutti geli tu telefon, sfatura o fac tu telefon, și ordine tu telefon, și pultera tu telefon, tutti tu telefon. Nu am, STJ ne-a rilușurat mult și nu are multe taxe, zăsema ți este. Mine este, ok, business mic, fără tăvășai, fără, ma nu pultim mult. Pultim acele asigurațiunile di pensione, di sanità, di sanitatea, taxele a blocu, ți le are ca comună tu botă și e ceva. Ma cu armânii cum îi vezi? Ei s-a spart lucrul? Cu armânii atunci când erai și cum e tora? Mai vezi armâni? Mai ai cu care s-a spres? Cum o vezi? Nu știu, voi aveți avzata de un domne, Toma Mușa. Toma Mușa. Este Daiu Aniel, frate de ali Atiania. Iertați zibă. Vine tora tu România un miari Mușa. Mirela. Este fiată de al Daiu Aniel, de al Ali Aniel. Fiată al Toma Mușa. Cu Surini. Când eram mine Ivgat Moldova, te nu puteai să dar zic că zici una poezie, ceva mi-arisi, cu mutrii mine. Bravo. Și sunt poeziile, tutte poeziile al Toma este. Ți a realizat. Muri, când era COVID-ul, muri lalele. Ma voi suleg nișeamă cu România, că el slo cu este soțatele, ți era oții. Noi avem un defect mare. Nu ne facem mult cu un dialant. Că noi mai ne făceam cu un dialant, o să aveam locul nostru, o să aveam tutti geili buni și mușati. Noi și m-au trecut Sorin și o ved buniața când lucrezi gine, da tu. Aici gei nu are, că politica are faptul lucrul al lui. Născante se aleg cu grecul, născante zic nu vrem cu grecul, vrem cu România. Născant zic no, și îmi derbeni și nu vrem ni grecul, ni românul și ni părțem tu trei perți. Și ni părțem, noi nu avem nevoie de lechi. Și un popul, și un oameni, si uscutem lecul, eu să dau, știu, mă iau de munte, noi avem bănată și avem genul vârtos, că avem bănată isa cu ursa, cu lupul. Și nu tora ți este lecul tu padi. Ma născanți se arăt de acel lecul mai mult, ți ia de înapoi, de jos. Și ora spartă tot armena mea. Mine, ania e mult rău. E mult rău. Tora, fiata ania și făciora ania sunt fapt tu italii. Doia știe rămânește, cum o grești mine, o grești ei. Că o fețăm rules, o fețăm ligi cum viasta. Când și în casa, o zgrim gol rămânește. Televizorul era la arbenișii și ei era tu scolii, tu italii. Și învățară, fără aduceri, învățară 3 limbi. Noi avem cusurinea oții, avem rămânia oții, alasul celimania, ma și ei ori cerută limba. Cu tuta ți fățea daia Toma și nu golel, cu soțatele, cu scolile, ți-ar faptă fercă, ar faptă lușnia, ar faptă saranda, ar faptă tirana, dură sninga nu. Și semnă scând ficior, ți mine că nu, și vrea să viață rămânește, că tora ar libertatea, ți zic, ăla și mă rămâi. Mai este rușeani, ți nu știm 3-4 zboare, 3-4 zboare și mine nu o ved gine. Mi găsim mult că se este că idei aminduiesc și mine. Este n-ai mai rău lucru la armâni că him împărțiți. Nu him toți minduim him armâni, hai să aluptăm pe armâni. Nici când să-ți ducaței. Și aici nu sfații cu un, cu dau, cu trei. Vrea să se adună toți, să zică, nu agreșăm limba. Gini că îi se tot în așa, că mini vedați ți au lăsare limba durăs. Și tirana, disa de tirana sunt toți rămâni. Sunt parangomi de rămâni. Tot artul, cultura tirana ori faptă rămânia. Vineră când se arse vă scopoia de prota de da ora și 3 ora când vineră.
vină și fețără tirana ortodoxă, fețără tirana cu cultură, cu trec, cu tutti o fețără. Ștor, ei e greșeală limba. Ok, uzec și marmai. Ma nu grești. Amărtie, m-a niarisit mult tu ți dăsești că avem un oaspi, are vreo 2-3 săptămâni, tu te-ar binuși, un profesor care zbră multul ghini, multul ghini, de-ar binuși. Fumas zvez, un profesor de la Universitatea de Tirana, va să zic minitora numai, și ne-a risit multul cum zbră. Și ți zici, va să zic minitora, Rapus Guri. Rapus Guri, ok. Și ne-a risit, moabete multul șat și zbră și echilibrat, ți zice și știnea de neavra, zice și el, idiu lucru. Noi avem profesora, avem Edi Rama. Edi Rama este protul ministru. Protul ministru. Tati e rămân. Rămân este? Edi Rama e rămân de tati, de Durrës. Nu știam asta. Valentino Mustaca. Avzăi de el, avzăi. El are partidul de rămâni, armănișii. Are un partid de rămâni. Lalia Niel Toma Mușa era după nas. Și când fețără aici elecțiuni tu armănișii, o luat tu telefonul Rama și zice, eu zin cu noi, ti votimi te aici, giniță si gin. Când nesi acoți si adună, îi zice, că aici tu știa, și aici de Durrës, îi zice, domne Rama, zice, ți ești, alasul că șmini de voi este, zice, ma nu zicem că aici unii adară alții geau, zice. Eu zice el, Edi Rama este rămân, de tati e rămân. Nu știam, un lucru nou, ce l-am zis aia. Papsul al Edi Rama era Vlaș Rama și era mastro Durrës. Tatsu Cristaci Rama era sfeții sculptor, mare sculptor. Și Edi Rama pictor. Mai este rămân, pur rămân. Nu știu. Di tarsera di prota di Moscopole, vineră și stătură berat, tuzenile de berat. Di berat vineră cavaia, di cavaia Durrës. Timșat. Mai vreau să te întreb, noi tusoni avem 3 întrebări. Până atunci mai vreau să te întreb ceva. Cu cânticul armânescu, ți-a drați torbinușie, mai cântă vâră, o știu eu mână goală, o știu, tora de vinerea este de la Oie și o băgară scântă. Mi-a scapă, una dip cunoscută. Fiată, muierii? Muiarii care cântă armâneaște. Avem trei, avem Elifara. Elifara este de Drenove și în viața ea este de Drenove. Elifara are mesa bello. Mesa al Elifari este bello. Cu parangom di Milet. Și toi, diciam. Avem Elifara, stum să rolul al comunismul aveam Simacu, Parașevi Simacu, era prota. Avem cu parangoma Cacciani, în fiată si cântă. Avem și cu parangoma Stefa, Rovena Stefa. Avem de aici, de acel făciorul si cântă Bașu. Bașu, avzăi. Si cântă tu gărții, mai iniși față numt și cât alții. Avem și Nesti Belu, mă mine nu am ce rost să cânt. Să știi că tora va te întrebam, tine nu vrei să mai cânți? No, mine am chitară, mă vrem mine te cânt, nu am probleme. Poți să cânți și una strofă? Vrem. Un cântic armănescu ți-ți aresește ție. Orenic eram, drac eram, eu eram papului pășteam. Morenic eram, drac eram, eu eram papului pășteam. Ure tumbă, haide tumbă, e ținea avea păpuți cu fundă. Ure ținea avea păpuți cu fundă, e șoi diti munzeam tu strungă.
More tu fechea pe puntari, haide pe suscreta pe tâmpari. More tu fechea pe puntari, haide pe suscreta pe tâmpari. More tumbă, haide tumbă, e ținea mea păpuți confundă. More ținea mea păpuți confundă, e șoi de munți-am tu strungă. More nu avea, more nici muti, haide unania ținți suti. More nu avea, more nici muti, haide unania ținți suti. More tumbă, haide tumbă, e ține avea păpuți confundă. More ține avea păpuți confundă, e șoi de mulți-am toți strungă. Ne hârsim mult că te avzăm, ne hârsim de pămșat. Tora știi cum? Tora poate când o să ai oară anul țiinii, poate să înregistrezi un cântec, să-l alegi pe YouTube. O să îndreg nici auger că este singura la Lux, nu am mult cerut, apoi le avem chisă cu orchestră, cu cântare, cu studio, le avem, o să facem un canto, nu un canto, cum să facem Lipsește un cântec, ăla să rămână acolo și alinăm pe YouTube. Eu vrei tine, poți nu dai janaua, poți nu alingi tine și să rămână Nesti Belo un cântec armânesc. Ma am frică cum e aceamă iuțidoșul să las lucru după tața nu mă fac mai mult. A cât arăt ora la anunțele armânești, mai cânt armânești mai mult la armânești? A oții, cai poti, cai poti, cai ari, ce faci nulte mari, nu li facem nici în România, toți mari li facem, yin dit gărsi, o di aici pe loc oții. Ma sì, este un idee, nu știi, nu ne vrem un dialant, nu că nu ne vrem, ma nu ne facem. Ma când acurcești un canto rămânești, tu orchestră, mine ți cant vărora, tu vără nuntă, eu este cemat, giocă șnicu șmare. Șnicu șmare, o avem tu senzi, ma nu știi cât se avem aici, este gheații, ma cerem, nu știu. Este martie. Mărtie. Tora, minti de ațeali, ne apuchem de Sony și tu Sony avem 3 întrebări care le băgăm la toți oamenii, ma minti de este, vrei să ne mai zici ceva de armânamit, cum minduiește tine că poate să atrăgem tinerii să zbrască, ți putem să adrăm așa, ți minduiește tine, un mic lucru. Mine, asta se mintește mai mult, este si dicem a tuturor să sacați limba. Noi, acești santu eni, știi toți limba și vreți să-ți grasă în casă, vreți să grasă toți cu limba lor. Puțena dip este grasă cu limba și școlile să națeli ți vrea fățeri, școlile. Cu cilimania ți iniția, să se apucească și cu scărarea și cu cântarea, ca ți este, nu se înmădadele de astunțăna. Ți țăniatul polă, ti cântiatul reci, ti văria armenești, ti cânta armenești, ti bășa armenești. Tora sfeții capitalismul este si muierile nu stau mai acasă, ca te un vrea aratea lor, nu sta cu dacă nu ajung, nu, așa vine lucrul. Le zicem a oamenilor că din 2 ani torbinușii armâni rămeni sunt precunoscuți ca milete a Horia. Ma lipsește tora zbagă tu sculii, a este nica nu s-adră, ma protlu pas s-adră. Him precunoscuți torbinușii, manica lipsește nu de teachi că si mine nica nu-ți dea din omul zbagă tu sculii, mare mulți pașninti de adrare, ma de fățeare, ma zvedem. Este și un alt idee că riscul e mult aici, că noi și puțini, ma nu fățești una masă, este mult riscul să gini o bagă, ok, mai să trece le mai.
ce o să facă? E greu. Na, un aluntă mult mare este. E mult mare când ne părțăm. Așa e când ne-a lăsat stripă penye fără loc. Că mai să aveam loc a nostru cum că mine am cântat în multe istorie, multe geuri, ma nu ne tuream tot de înapoi tora. Asta si sfeți. Este. Ne-a resit mult moabetea și tora voi să bagați ale 3 întrebări, ți le băgăm la toți oamenii, toți oaspeții ți avem. Prota, care este țea măcare armânească, care ți arisește n-ai mai mult? Ai, pită cu urzați. Pită. Bun, pită. Dau o întrebare, este ți zbor rămânescu ți arisește? Un e mai multe. Acel ți mi-a răsește mai mult este zborul ți zățea totana, că noi România nu avem Cristolul de ninte, avem Stămăria de ninte. Stămăria. Zborul a nostru îmi răsește mai mult este Stămăria de ninte și noi de înapoi. Stămăria de ninte și noi de înapoi. Aici găsim mult îmșat. Și Trăilu, Minduiescu, că asta este ți-l cânta și întrebarea este ți cântici rămâne să ți arisesc. Nu este una ți nu mi-a răsește, tutti mi-a răsește. Ma multul că tine cânti, își cântași. De-ația. Și un artist. Cu la lele, da cu oili. Ma vrei să cânt, mai ce rost tu cânt și aici. Hai cântul și dipisim de-apoi aia, Ok. Ține părătă cu lalele, da cu oili, elele la este frică, iar la da nică, e fiată moieni, susitele. Ai lipsită cu Jonica la niocurmă, elele ți si fac, lele la ți si zac, da, moie cum ți-o arăt more. Hai de mi-ară ce la soță mantila dit dușă, e mâna la sicadă, că mini-e sfiată, e ger, nu mi-am ribășată de Sincadă gura la soță cu miță și-așa, ei n-mani cărpă, fața la-i sirușă, cuța Moisius, nu-ți-am relele. De pămșat. Ne gărsim multul și tot azi mai zic când au lucruri, nu mi-a gârșesc să impitreți cadurile cu toate inurile tale, să le băgăm auații că vidură mulți oameni, v-ați veți. Sunt mai multe, până tună stămână va să ajungă sibă viduta, este ți vrem noi de dau 3-4 mii de oameni și voi să bag toate cadurile mulți armâni peste tot, să bag cadurile cu inurile tale, să ne le pitresc pe WhatsApp. Dar și astea din inti și astea din înapoi, eu scrii tine și, dar apoi voi așteptul anul țieni un cântic cu Nesti Belo să-l băgăm pe Armâna Media. Fără de altă. Așa, și voi să zic că mi hărsesc cu multul că zbrâi și să știi băduneaua că noi este prota oară când o zbrâm, nu zbrâm întrebările, nu zbrâm țăva, nici fum natural. Natural fum. Și tora ți zic, mas vrei, noi să știi pe Armâna Media, adrăm mulți moabeți, aproape 100 de moabeți, de 3 ani de zile, adrăm moabeți cu armâni de peste tot. Noi băgăm, este armâni pe Facebook și după dau zile, le băgăm și pe YouTube și de pe YouTube dăm un link pe Facebook, băgăm linkul ca să armână și pe YouTube, să armână și awații, care va văroară peste 100 de ani, moabetea cu Nesti Belo să o audă. Petreci în linkul de apoi, asta să o am și mine. Va să petrec linkul. Va să petrec și linkul tora cu Facebook-ul și după ce va să alinăm pe YouTube, va să petrec și linkul cu YouTube. Ok. Și, asta este bună seara și ne găsesc cu
Care stau mult, care stau mult, care stau mult. Mersi mult, mult, Moabete. Sănătate.